Opa, pardon. Că ăsta pierde. Mami. Hai mai încolo, să vedem ce zice stămașul. Noi. Na. Uite, fii atent, acolo zici că-s doi îndrăgostiți. Galeria Lumânărilor. Numele galeriei revine de la formațiunile de pe podeaua peșterii, care seamănă cu niște lumânări. Tot aici o să vă zic o poveste, o legendă. Când a intrat Miguel în peșteră pentru prima dată, aici s-a întâlnit cu ultimul urs, rămas în viață în peșteră. Ursul s-a speriat, a vrut să fugă, să iasă afară. Și uite-l acolo. Ăla-i ursul, că le-ai făcut poza. Da, sus, nu rămas. Dar s-a format din stalactite. Da, din... Și culoarea, îți dai seama ce a făcut Dumnezeu, mă, înăuntru, zici că e urs. Acum, dacă priviți dumneavoastră cu atenție, mai și mișcă din când în când. Coada, adică, care nu are. Este legenda peșterii. Mai cei care nu cred că este urs, după ce să ieșim afară, este o cărare bădătorită până la capul ursului, dați-vă. Asta după ce să ieșim afară. Decât capul îi se vede de afară, restul e... Tot aici jos, pe oglinda unei ape, 3 frunze și un coboc, lacul cu ruferi. Un șarpe cu comoară cu capul din tavan. Da, uite, Doamne, ce chestie. Cap de lepădă, cap și gât. Lana ursului. Ele sunt o mulțime. Într-adevăr, e o frumusețe de nedescris ceea ce avem în țară. De asta vor